acest extraterestru. Joc cu Roblox. Sunt sigură că v-ar plăcea. Domnule, ați putea să-mi dați un sfat cum să devin un spion și mai bun? Pentru că vreau să fiu cel mai bun. Desigur, voi fi încântat să vă ajut cu toate acestea. În timpul petrecut împreună, veți descoperi că fiecare dintre voi are ceva special de oferit. Dar nu o să stăm mult timp cu voi. O să-mi fie dor de voi și nouă de tine. Fantome sau ce sunteți. Dar să știți că nu-mi pare rău. Chiar mi-a făcut plăcere să vorbesc cu voi. Suntem onorați să facem parte din viața voastră și să ne jucăm împreună în armonie. Să creăm amintiri și să aducem veselie. Mi-a părut bine să vă cunosc. Și mie, acum trebuie să plecăm. Chiar o să-mi fie dor de voi. Hei, voi ați văzut cheile mele, că eu nu mai știu unde le-am pus. Ai mă, sărmă, chiar ai uitat unde ai pus cheile? Păi, dar ce spion ești tu? Spioană? Aoleu, să nu spui că nici asta nu mai știi. Ba da, normal că știu. Nu, Melcu, cel isteț a devenit irascibil. Nu glumi cu mine acum. Asta nu e deloc amuzant. Să nu ne panicăm, draga mea. O să găsim o soluție. Poate este doar o amnezie temporară. Nu, e imposibil. Așa ceva nu se poate. Au mai fost cazuri, putem rezolva. Dar ar fi bine să consultăm un medic și să-l întrebăm ce se întâmplă. Dar până atunci mă întorc la meciul meu. Da, tu mereu trebuie să-ți continui meciul. Da, este vreo problemă? Problema este că n-ai mai făcut niciun ban. Așa, și? Nu ne putem permite un medic pentru cea mică. O să ne permitem noi cândva. Cum adică? Tu de-abia prinzi doi gândaci. Iar încep cu de-astea. Cea mică are nevoie acum urgent de un medic. Stai liniștită, dragă. Așa sunt copiii. Cum adică așa sunt copiii? Sigur o să-și revină. N-avem de ce să ne panicăm. Păi, și dacă ce? Haideți zi mai repede cum începe acum meciul. Dacă are amnezie, da, și România câștigă Cupa Mondială, da. Eu vorbesc serios aici. Și eu sunt Messi. Unde sunt? Acasă la tine, la închisoare. Iulian, încetează. Cine sunteți voi? Nu. Cine ești tu, femeie? Eu sunt dragă, sunt mama ta. Dar nu mi-am amintesc să am o mamă. Nu știu nimic de mine. Ana e în bucătărie, se apucă de lasagna. Deja pălesc. Nu, te rog să le ții în gură. Tocmai ce am spălat pe jos după bombele cu noroi al lui Mitică. Da, și așa după lasagna asta o să ne intoxici. E suficient, dragule. Și voi ați râs când burgărașul de noroi s-a lipit de mustața lui tata. Nu știu ce a fost așa de amuzant, că eu mi-am acoperit ochii și am pierdut golul. Cred că după meci o să folosesc și eu făcălețul ăla. Dragule, mai întâi ai nevoie de lecții. Trebuie să știi unde să lovești. Familie, îmi pare rău, dar amânăm lasagna. Dulceața mea s-a gândit că e mai bine să stea cu mine decât în bucătărie? Să mă uit la tine cum te joci pe calculator? Nu, mai bine coc 3000 de lasagna pe zi decât să fac asta. De ce? Nu ai zis că eu sunt adorabil când mă înfuri că pierd? Așa ai zis? Da, doar că nu 5 ore în continuu. Nu, am mai luat și pauză de băut apă, de mers la baie. În total n-au fost 5 ore. Ce e mai important decât lasagna mea? Bine, alunecosul a dat iară spargeri și de data asta trebuie să-l prind. De mai târziu. Alunecosul ăla o să-mi plătească. O să-l sufoc cu hârtia de copt. Nu e nevoie să folosești hârtie. Da, mai bine folosesc tancul. Nu porni tancul, că se face mare gălăgie. Așteaptă să se termine meciul. Ce preocupări individualiste. Ce? Invizibilialiste vrei să zici? Cap de paie, nici nu există cuvântul rostit de tine. Nu ne pasă de lasagna și de meciuri de fotbal, în timp ce Ana se pune în pericol ca să salveze lumea cu superputerile ei. Meciul nu e individual, e în echipă. Și cum de să nu-ți pese de lasagna? Eu deja văd cum o să visez, că o să fiu înconjurat de 3000 de lasagna. Un batalion de lasagna. Ce bine sună. Oricum, de-aia o iubesc. E o comoară la casa omului. Ai găsit-o cu harta? Da, încă nu ne-am prins de ce te iubește ea pe tine, pentru că nu lucrezi, nu studiezi. Ești doar băiatul lui tata. Ce-i cu mine? Nimic, uite-te, e fault. Dar oare de ce zice alunecosul? Poartă patine? Nu, dar ca pedeapsă ar trebui să îți dea ție lecții de patinaj. Yes! Chiar îmi doresc să am un profesor de patinaj. Dar tata îi zice că e prea scump. Da, știți că gândaci a trebuit să o omor pentru 10 lecții și mai ales câte meciuri am pierdut? Poate că se spală cu săpun, dar nu se mai limpezește. Măcar miroase frumos. Dar oare ce fură? De toate. Cerceafuri, clanțe, cățeluși, becuri. Din fiecare casă ia câte un obiect. Ce ciudățenie! Dar dacă vine, mie mi-e frică noaptea. Eu nu pot să dorm neacoperit. Puiul meu, nu să vină nimeni. Am eu
de cojocul lui. Nu cred că poartă cojoc, e destul de cald încă. Căldura asta mi-a amintit de cuptoarele care au copt 3000 de lasagna. Păi dacă e în cojoc, poate să-l ademenească Ana, să-l atragă într-o bucătărie și cum are cojoc pe el, o să fie foarte cald și așa o să cadă să pună de pe el. Deci nu o să mai fie alunecosul. Nu fi bosunflat, pământanul meu chipeș. Se mai alintă la vârsta asta? Băiete, dragostea nu îmbătrânește. Dar eu am îmbătrânit cu 10 ani când s-a anulat lasagna. Tocmai ți-am făcut o declarație de dragoste, pământeam amesit. Dar nu mirosea ca lasagna. Dar lasagna are din mirosul Anei. Mi-e dor de ea. Mi-ar plăcea să o ajut. Treziți-mă, a zis cumva că trebuie să fac ceva constructiv? Cred că am dormit prea mult. Mă duc să fac curat? Păi dacă am fi supereroi, așa am fi o echipă și nu mai fi individualiști. Și tu, Iulian, ai putea să o ajuți pe Ana. Individualiști. Și tu ai dreptate, pentru că asta voiam să zic și eu. Se întâmplă atât de multe chestii rele în jurul nostru și noi stăm cu mâinile în sân. Eu nu am sân. Nu, sigur tu nu ai creier. Păi și dacă nu am creier, pot să-mi umplu capul cu obiecte? O să scot pușculița de pe lista de dorințe de Crăciun. Pentru că o să folosesc. Mai întâi îți trebuie o gaură în cap ca să introduci chestii în capul tău sec. Și cum o fac? Noi în război, când vreau să căurinți asta cuiva... Stop, că-i dai idei. Ce spuneai tu, draga mea? Ar fi frumos să fim și noi supereroi, să avem un scop nobil. Mă rog, mai puțin Mitică și Iulian. Ei nu cred că ar fi în stare. Cum? Eu aș face orice ca să rup cot la cot cu Ana. Wow, asta chiar e iubire. N-am mai auzit ceva frumos de când a zis tatăl vostru cu foarte mulți ani că îi place cum sună vocea mea, că sună ca urletele de pe stadion. Chiar nu ți-am mai făcut complimente de mult, iubito. Așteaptă să se bage reclame. Ar fi tare să fim supereroi. Așa pot să folosesc bombele cu noroi fără să mai fiu pedepsit de mami. Da, iar eu aș putea să-mi las gatele în voie și în plus mi-ar aduce nostalgie. Războiul. Despre prima parte, nu știu ce să zic. O să-ți omor și aliații. Tu ai dormit cu mine ani de zile și nu te-ai plâns. N-ai murit. De ce crezi că beau un pahar de apă în fiecare noapte înainte să mă culc? Este o poțiune care face să nu se mirosele tale. Până la puteri avem nevoie de un nume bun, cool. Wow, ai zis ceva chiar inteligent. Nu, se ocupă gaura din cap. Unde mai îmi pun colecția de pietre? Sper că nu ai de gând să le pui în pat și nu ai nicio gaură în cap. Am some noun. Cum să verific? Cunosc eu un doctor. A fost în Ce ziceați de nume? Eu ne-aș fi numit Golarii de Aur. Nu e echipă de fotbal, e de supereroi. Păi și de ce să nu fim jumătate fotbaliști și jumătate supereroi? O să fim fotbaliști sub acoperirea supereroilor. Ultima dată când ai fost să joci, ai venit cu glezna sucită. N-a fost de la meci. Am alunecat pe coajă de banană. Pe iarbă? Da, eram în parc. Scoteam câinele la plimbare. Noi nu vrem câine. Batem răul măr. Ce ziceți? De ce ai deschis gura? Eu știam că merele sunt bune. Atunci, gașca bună? Penibil. Ce suntem noi? Zâne? Of, mami, uite, m-a făcut penibil. Nu, are dreptate. Numele ăsta chiar este penibil. Totuși, merele sunt rele pentru că albă ca zăpada aproape a murit de la unul. Da, merele sunt foarte bune. Au multe vitamine și sunt bune. Oare ar merge o lasagna? Un mere în loc de carne? Mie îmi place asta cu gașca. Gașca de eroi? Prea general, dar tu ai dat nume. Și canalul de YouTube se numește Fratele Mitică. Atunci noi ne numim Fratele Iulian. Nu e bine să discriminezi. Cred că tu ai o gaură și mai mare. Nu nimic, vine Ana și o repară. Dragule, ar trebui să te descurci și singur. Păi eu n-am superputerile ei. Nici loc de muncă, nici istețime și nici păr în cap. Ce? Am chelit? Nu, e chiar aici. Ți-am spus eu, istețime 0. Dacă are 0, înseamnă că nu putem vedea? Nu, înseamnă că nu are. La fel ca tine. Gata cu super insultele supereroii mei. Cum o să ne numim până la urmă? Vreau să fac niște brățări handmade cu numele nostru. Mamă, ce drăguț. Da, îmi e doar de pasiunea asta. În copilărie, mereu făceam asta și le dădeam prietenilor mei. Mie nu mi-e dat niciodată. Nu, ție iubești mai mult. Da, e proporțională cu mirosul. Păi ale mele încă nu miros, pentru că tocmai ce-am dat una și nici măcar nu v-ați dat seama. Și în plus, eu iubesc pe Ana. Dar nu știam ce fâșe așa. Am crezut că sunt probleme de la răzătoare. Eu mă gândeam să ne numim Gașca lui Mitică. Da, mie îmi place și m-am gândit că ar fi bine să fim supereroi, că așa-i ținem locul Anei cât timp ea face lasagna. Poți să-ți fac eu. Trăiește-ți bătrânețea, nu se compară. O trăiesc alături de tine și de stomacul tău, se pare. Eu nu mă bag, pierd meciuri importante. Poate vei primi bilete gratuite dacă ești recunoscut ca supererou. Oh, da, deci când începem? Păi mai întâi avem nevoie de o bază, așa e în război. Da, una secretă. Facem o cazemată din noroi?
În niciun caz. De-abia am scos petele de pe pantalonii de școală. Bine că n-ai verificat în ghizdac. Poftim? Ups, am gândit cu voce tare. Eu credeam că tot timpul face asta. Pe un stadion? Nu, într-adevăr, ne trebuie un loc care să nu fie găsit așa de ușor. În camera lui Iulian, în dezordinea aia, nimeni nu ne găsește. Chiar, până la supereroi, du-te și fă curat în cameră. Dacă nu, te făcălățesc eu cu super făcălețul meu. Ba, eu vă găsesc. Eu îmi cunosc cel mai bine dezordinea mea, mai bine decât pe mine. Nici eu nu înțeleg, așa de tatăl tău. Noi ne iubim. Ce? Da, dragă, te iubesc. Și eu, microbistul meu. Ce? Sunt microbi în casă? Tata se simte rău? Ce se întâmplă cu familia asta? Un sediu, unde l-am putea avea? Într-o bucătărie cu... Da, știm, cu lasagna. Cât mă cunoști. Da, sigur, nu ești deloc previzibil. Păi de-aia am câștigat războiul. Am știut să surprind. Am putea învinge aruncând cu tăvi încinse și pline de lasagna. Să nu te prind, te dezmoștenesc. Nu mai primești șinele de la tank. O să le primesc, de-abia aștept, le pun la acolo, nu intră nimeni. Și dacă vin investigatorii de paranormal, ăia se uită în fiecare colț. Sau zombie și ne mănâncă creierul. Să ne mănânce creierul nouă, tu rămâi în viață. Să vă salvezi? Da, sigur. Atunci un cort și suntem mai aproape de materialele mele pentru bombă. În niciun caz. Tatăl vostru nu se pricepe să monteze cortul și nici nu vreau să dau bani pe haine noi pentru tine. Cum? Eu mă pricep. Doar mergeam eu în drumeții cu prietenii. Păi când am vrut să mergem în luna de miere cu cortul la munte, ai zis nu, hai să luăm hotel că sunt greu de montat. Era marea finală, voiai să stau fără televizor? M-ai mințit? Hai să ne dai vreo veste? Ai cerut-o și nu ne-ai spus? Ca să avem luna de miere trebuie să ne căsătorim? Familia asta chiar poate să devină o familie de supereroi? Da, și eu m-am întrebat dacă poate să ajungă familia asta. Da, nu te descuraja, uite, am reușit. În pod, acolo am putea să avem sediul. Televizorul meu n-are loc acolo. Da, plus că e înghesuială mare. Și putem să ne îmbolnăvim de la praful mixat cu părsurile bunicului. Bunico, am putea să-l facem în spațiu. Atunci ar fi secret. Nu putem, ar trebui să călătorim des la sediu și n-am atâta combustibil în navă. Îți pot da eu niște gaz. Mai bine nu, se strică nava. Și acum ne trebuie autorizație pe baza secretă de acolo. Păi, și cum ai? Cei de la guvern mi-au oferit un loc secret. Cum? Și eu nu știam? Puteam să testez bombele cu noroi în altă parte. Uite, de aia nu știam. Păi și acum că știu, le pot testa? Mamă, te super dacă le testez eu ca să se oprească din vorbit? Normal că da. Și nu-i frumos să vă amenințați să vă împroșcați cu noroi. Dacă mai faceți asta, vă dau eu cu făcălețul. E mare? Poate facem în el bucătăria pentru cele 3000 de... De ce v-am spus oare? Deci, mergem către sediu sau nu? Serios, chiar acum? Dar mai sunt 10 minute. Mișcă-te. Făcălețul te poate bate într-un minut. Wow! Nu-mi pare rău că am părăsit scaunul. No, da, că nu cred că ne putem să ne mai întoarcem în sufragerie. S-a împrăștiat duhoare de pe scaunul tău. Elicopter! Mamă, cu ăsta poți să vă mergi de la înălțime? Nu, prima dată o să duc pe Ana în primul ei zbor. Ea zboară deja și fără elicopter acvatic. Nu intrăm până nu colectează ceva. Avem și o canapea, mi s-a făcut doar de scaun. Oare este și televizor sau cumpărăm unul nou? Parcă ziceai că nu avem bani de orele mele de patinaj. Nu avem. Bun, se pare că aici ne poate fi sediu. Nu atingeți nimic fără să vă dau eu acordul. Dacă apeși, lovesc. Ce-am făcut? De data asta nimic. Nu tu nu prea faci nimic din păcate. Mitică, vino aici. Un singur buton, te rog. Bine, apasă-l pe ăsta. Te-a străpit cu apă. Nu e frumos, o să răcească puiule. Du-te și schimbă-te. Cum de luat hainele alea cu tine? Presimțeam că s-ar putea să joace cu noroi. Da, mai e de adăugat puțin pământ. Păi fug afară. Nu mergem nicăieri. Nu-ți face griji, ușa are cod. Da, chiar dacă nu ești viduvalistă. E una dintre superputerile noastre. Așa e. Ne iubim, orice ar fi. Pe tine nu. Ce? Trebuie să ți-o plătesc pentru faza cu lasagna. Cred totuși că o să reușim să devenim supereroi. Zăpăceala asta ne ține uniți. Și avem voie să stăm aici cât vrem noi? Ce să se mai bucure Ana. Oficializăm? Ăsta-i sediul? Mergem la luptă? Hai cu biletele! Mai ușor, dragule, te obosești înainte de luptă. Așadar, gașca lui Mitică e pe baricade. Da, parcă mă simt din nou tânăr. Mi-aduc bofta de lasagna. Nu se poate te atingi de corpul meu. Vrei să-l las să miroasă ca pârțurile bunicului? Adică să miroasă bine, nu? Da, bine. Nu că m-a stat peste cap. Cine este cine? Aparent eu sunt Iulian. Eu sunt Mitică Mami. Deci Mitică, cât fac 2 plus 2? 3.
3 fac. Nu s-a schimbat nimic. Amândoi tot prostovan sunteți. Hei, nu sunt prostovan. Vreau înapoi în corpul meu de macho man. Oh, ce bine arăt pe exterior. De ce? Macho man? Da, aveți același corp. Nu mai râde. Vreau să fac și eu schimb de corpuri atunci. Și cu cine, mă rog? Cu fiica noastră. Ce? În niciun caz. Mi-ar plăcea să fiu fetiță ea. Fetiță? Adică vreau să zic copil din nou. Nu vreau să fiu într-un corp cu mustață falsă. Dar ai putea să faci chestii de adulți? Cum ar fi? Să te angajezi sau să te uiți la meciuri de fotbal. Nu mersi, sunt bine așa. Treaba ta, dacă te răzgândești, vorbim cu bunica. Bunico, dar cât durează efectul poțiunii? Nu sunt sigură că asta e o formulă nouă din cauza poțiunii. Să nu mai beți nimic niciodată de la bunica. Eu aș mai bea o singură poțiune, aia de inversat. Nu se poate face, îmi pare rău. Trebuie să așteptăm să treacă. Cât timp avem? Ore? Zile? Cine știe? Ce tare! Păi eu să fac vlog atunci. Nu, doar eu postez vlog. Păi, și atunci, ce să zică lumea când o să mă vadă pe mine pe vlog? Ai dreptate aici, da? Ar trebui să apară fața mea, nu fața ta. Eu nu mai înțeleg nimica. Eu nu înțeleg de când s-au născut. Mitică! Da, bunicule! Nu tu, am zis Mitică! Păi da! Asta se glume, Iulian. Pe Mitică strig. Mitică! Da, bunicule! Nu, că voi doi vă faceți joc de mine. Nu, bunicule, eu sunt Iulian. Poate că sunt eu bătrân. Ha! Ai recunoscut că ești bătrân? Veteran vreau să zic. Să știți că îmi dau seama cu cine vorbesc. Ne-am inversat corpurile, eu cu Mitică am făcut schimb de corpuri. A, da? Păi atunci eu cine sunt? Tu ești tu. Și tu cine ești? Of, doar Mitică cu Iulian și-au inversat corpurile. Am înțeles. În sfârșit, după 10 ani de explicații. Mitică, da, nu tu, Iulian. Pe Mitică îl strigam. Of, bunicul tot nu înțelege. Of, Iulian, răspunde-i tu. Of, bine, da, bunicule, zi. Așa, știam eu că nu-s de bun, doar vă jucați cu mine. Sunt Iulian. Da. Și eu sunt bunica. Ce tare! Ați băut și voi poțiune? Nu am băut nimica, delirează! Tată, bagă-te la somn, că visezi. Mă bag, dar că mă trezesc, aștept de mâncare. Doamne, nu mai suport corpul ăsta, mă și mănâncă. Adică, ce are corpul meu? Uite-te și tu, e mic, te rănesc. Doar pentru că ești mai înalt acum, nu ai cum să faci rău. Ba da! Stai, oprește-te, fața mea! Vezi că te poți lovi? Stați așa, simțiți durerea unul de la altul? Nu, tot pe mine mă doare. Dar când o să se întoarcă corpul înapoi, o să aibă vânătăi. Nu e frumos. Pot să fac și eu exact la fel cu corpul tău. Atunci te fac de râs pe internet. Oh, nu ai face asta. Ba da? Atunci să știi că o să merg la tine la grădiniță și o să-i spun Miticăi că o urăsc. Ce? Nu, gata, uite. Mă opresc. Parcă mă uit la o piesă de teatru. Doamne, ce nebuni. Nu vă faceți griji. Actorul principal doarme deja. Hai că vedem, poate trece până mâine. La culcare toată lumea. Deci, eu dorm acum la margine. Ba tot eu. Iulian, lasă-l pe frățiorul tău mai mic. Păi acum, eu sunt cel mai mic. Asta așa e. Hei, dar nu vreau la mijloc. Iulian are dreptate, acum el este cel mai mic. Nu uitați să